Vice Mayor, yes. You have to take a piece of that and welcome to our community. Thank you so much. Ne face cinste să fiți astăzi oaspeții noștri. We are very honored to have you as guests today. Please stand. Bună dimineața. Sunt Di Blanche, UNICEF, reprezentativ UNICEF România. So, and it's homemade, you know? Aici, nu? Nu știu, sunt brioșe. Foarte bun. Bun. Produs la noi în comună. Bună dimineața! Bună dimineața! Sunteți foarte frumos. Bună dimineața! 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 Oh, mulțumesc! Oh, wow! Oh, that's the first of May tradition, you know? Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața! We have more ladies at the back. Bună dimineața! Bună dimineața! Yeah? Oh, yeah. Okay, okay, get to it. Mulțumesc! Bună dimineața! Bună dimineața! Nicoleta is our colleague here. And these are colleagues from the county level, actually. Adrian Avrabi, coordonator educație. Mulțumesc! Domnul director! După domnul teacher! Ce faci? Bine ai venit! Ok. Cu colegi de la Biroul Regional al UNICEF, în primul rând cu directorul nostru regional, Avșan Khan, cu Filip Testoferi, care este specialist în educație, Sandy Blanche, care este șeful Biroului UNICEF din România, și bineînțeles suntem onorați să avem alături de noi și pe doamna Gabriela Coma, secretar de stat la Autoritatea Națională pentru Protecția Copilului și Adopție. Mulțumim foarte mult că ne-ați primit la dumneavoastră acasă și vrem să fim cât mai puțin formal, dacă se poate. Domn primar, văd că sunteți foarte emoționat. Nu sunt emoționat. Eu doar vreau să fac introducerea, să încerc să fac facilitare. Eu sunt Eduard Petrescu, lucrez pentru UNICEF. O să vă rog să intrăm în program cu prezentările și când vorbim să vă introduceți, pentru că să știm cine sunteți. Vă dau cuvântul. Bine ați venit în comuna noastră, vă mulțumim că ați ales România, că ați ales Bacău și în special comuna Balcani, o comună frumoasă. Când am fost anunțat din vizita noastră, mi s-a spus că sunteți de origine indiană. Mă așteptam cu șal sau costumații. De-aia m-am uitat la picioare și descuță, că m-am dus în timp la filmele indieni, Lanțul Amintirilor, Vagabontul, care fugeam de la școală, era înroșit catalogul de lipsuri ca să mă duc la film. Ca și prezentare, vă prezentat cu delegația domnul director, iar din partea primăriei am să rog pe doamna Luisa să facă o prezentare. Da, eu... Încep prin a spune că... Luisa este asistentul social. Domnul primar este Luca Vasile, domnul viceprimar
Heiso Vasilică. Avem membrii SCC prezenți. Zic cu cuvinte să se aducă SCC. Structură comunitară consultativă, pardon. Așa. Dar o să prezint mai întâi echipa noastră, echipa comunitară care furnizează serviciile în comuna noastră. Eu sunt asistentul social, Luiza mă numesc. Colega mea este asistent medical comunitar, Lidia. Pentru prima dată avem asistent medical comunitar în comună. Doamna Vica este mediator școlar, la fel pentru prima dată în comună, și doamna Carmen, care este consilierul școlar. Pe două comune. Pe două comune, da. Colaborăm foarte bine împreună. Lucrăm în echipă și este foarte bine. Și aș vrea să, ca să vă explicăm munca noastră, să exemplificăm un caz. Vreau să spun câteva lucruri despre comuna noastră și după aia... Deci, comuna noastră este înființată în 1956. Este formată din patru sate, Balcani, Schitul Frumoasa, Frumoasa și Rudaș. Are o populație de 1.740 de locuitori la ultimul recensământ, dar pe plan local mai sunt vreo 5.000. Datorită faptului că nu sunt locuri de muncă, mulți tineri au preferat să plece în străinătate la muncă, lăsându-și, bineînțeles, fiind părinți, lăsând copiii cu bunicii sau cu rudele apropiate. Noi avem un protocol, Comuna Balcani este una din cele 45 de localități din județul Bacău selectate pentru implementarea proiectului Incluziune Socială prin furnizarea de servicii sociale integrare la nivelul comunității, un model demonstrativ intervenție dezvoltat de UNICEF. În anul 2015 am semnat acest social și asistent medical sau, da? Care aveau să constituie nucleul echipei de implementare a proiectului. Anul trecut, în urma recensământului efectuat de UNICEF, au fost verificate un număr de 1785 familii, din care au rezultat 724 persoane vulnerabile, vizați fiind copii și femei. Conform bazei de date Aurora, din punct de vedere social, medical și educațional, au fost identificate mai multe vulnerabilități ale copiilor, din comunitate, cum ar fi copii fără părinți sau cu ambii părinți plecați și rămas singuri acasă, copii cu dizabilități, copii în familie cu risc de violență. Cam asta, mă. Pe baza acestor informații făcute de angajații UNICEF, așa ne-am învățat. Da. Proiectul propune să remedieze aceste situații, zis, situații de risc, a copiilor prin oferirea de servicii evaluare nevoi, informare și orientare, consilierii, monitorizare. Astfel, în 2016, echipa formată din asistentul medical comunitar și asistentul social a oferit 1400 de servicii, cum ar fi evaluare nevoi, informare, orientare, consilierii, referirii. Iar acum știu, sunt multe ar fi de spus, dar ar vrea ca în completare să mă ajute doamnele de angajatele noastre la UNICEF. Știu că cele ar multe de zis și ele au fost sprijinul acestui proiect. Ele au depus efort, ele cunosc situația mult mai bine. Întotdeauna cu sprijinul celorlalți, că nu putem singuri. Aș vrea să spun că am început prin recenzarea gospodăriilor din comunitate, ceea ce a fost foarte important, pentru că am identificat vulnerabilitățile copiilor, am intrat în gospodăriile lor, am cunoscut mediul de viață și pe toți ceilalți membri ai familiei.
suntem norocoși pentru că avem o echipă completă, aproape completă. Așa. Colaborăm foarte bine. Faptul că lucrăm împreună și avem acces la instrumente de lucru comune ne permite să întotdeauna să avem acces la gospodărie și să vedem în ansamblu ce se întâmplă. Vedem nevoile copilului, cunoaștem și ceilalți membri ai familiei. Este foarte bine că întotdeauna ne completăm unul pe celălalt. Deci, din punct de vedere social, medical și educațional, fiecare intervine în caz pe partea lui, pe baza cunoștințelor pe care le are fiecare și competențelor sale profesionale. Este prima dată când lucrăm astfel, integrat. Întotdeauna cerem ajutorul. Dacă întâlnim dificultăți, că întâlnim și nu știm ce să facem, cerem sprijinul autorităților pe plan local. Și avem reprezentanții ai școlii, doamna directoare Luminița, domnul director de la Școala Balcan, domnul Bucătaru. Avem parohiile reprezentate de doi preoți, avem și primăria, colega noastră, Cervica Bucătaru, ne sprijină, având o experiență mult mai mare, am avut de învățat foarte multe lucruri și mai avem de învățat de la dumnealor. Și de la județ întotdeauna, poliția, la fel, colaborăm foarte mult cu poliția. Sunt cazuri în care avem copii cu comportament deviant și atunci cerem sprijinul și ne ajută. Și vreau să zic că domnul este foarte implicat, este nevenit în comună și întotdeauna am spus de câte ori este nevoie mai ajută, pentru că este foarte important. Dacă nu putem clarifica și nu putem rezolva lucrurile pe plan local, apelăm la coordonatorii județeni. Totdeauna ne ajută din punct de vedere metodologic și ne ajută să identificăm soluțiile. Fiind comună, avem o gamă largă de probleme, de toate genurile, categoriile și fiind și la început, este dificil, că tot începutul este greu. Avem cazuri, diferite spețe și atunci cerem ajutorul de la coordonatorii județeni să ne sprijine. Aș putea să exemplific cu familia pe care o vom vizita mai târziu. O să vedeți o familie multigenerațională, cu copii mulți. Avem multe astfel de familii. Părinții, în general, își iubesc copiii, dar îi cresc așa cum au învățat ei și așa cum pot. Lipsurile și deprivarea se transmite, am spune, de la o generație la alta. Condițiile, veți vedea cu ochii dumneavoastră cum sunt. Condițiile de locuit, în general, sunt mai grele, da. Aș lăsa-o și pe colega mea să spună câte ceva, că e asistentul medical comunitar, Lidia. Așa, ca să discut și eu despre această gospodărie, familia Păun, am identificat această gospodărie cu ajutorul recensământului comunitar. Deși familia nu era necunoscută pentru comunitatea noastră, noi am reușit prin acest recensământ să scoatem la suprafață nevoile adevărate ale familiei. În familia Păun, deși copiii sunt îngrijiți cu iubire, cu mâncare, cu toate cele necesare, condițiile de locuit nu sunt foarte prielnice pentru sănătatea copiilor, condițiile de locuit sunt precare, într-adevăr. În familia, la noi, în România, să zicem, este un obicei ca mamele multipare, adică cele care au avut mai mulți copii de-a lungul vieții, au avut mai multe nașteri, să nu mai meargă la controle în timpul sarcinii, la controle prenatale. Însă eu am fost în gospodăria aceasta, în familia Păun, și am discutat cu Ana Maria, cea pe care o veți întâlni mai târziu, și am ajutat-o să poată avea acces la serviciile medicale primare și de specialitate. În privința condițiilor de locuit, am ajutat-o pe mama, pe doamna Păun, să își îngrijească mai bine copiii, am învățat-o, am ajutat, am recomandat noi metode de reguli de igienă, reguli minime de igienă. Mai este în familia Păun, adulții au clase, să zicem, maxim 4, deci adulții nu au avut obiceiul să meargă la școală, însă noi am fost în gospodărie, am identificat cazurile și am reușit ca pe copiii lor să-i înscriem la grădiniță. Avem un copil de 5 ani pe care am reușit să-l înscriem și în continuare furnizăm servicii împreună cu echipa voluntară. Am fost și am identificat gospodărie, m-am consiliat cu consilierul școlar Carmen.
Eu am informat, am consiliat gospodăria și am reușit înscrierea la grădinița copilului de 5 ani și încă furnizăm servicii pentru a ne asigura și pentru a-i ajuta pe părinți să ia decizia ca și copilul de 3 ani să fie înscris la grădiniță eventual din toamnă. Mai multe, nu știu, s-a dat de exemplu o familie pe un. Acum să nu se înțeleagă că toată comuna este la fel. Comuna este a 6-a ca mărimii pe județul Bacău. Normal, văd ceva normal să aibă și ceva rău, ca și în pădurii. Pădurii pe rău scăciuni nu există. Nu toată comuna, trebuie luat exemplu ca familia Păun. De multe ori astfel de familii devin victima discriminării. Ceilalți membri ai comunității îi privesc într-un anumit fel, sunt marginalizați și aici intervenim noi și intervine rolul nostru de a-i scoate din starea asta. Și încercăm cel mai mult pe partea de educațională, că odată copiii înscriși și odată ce frecventează școala, viitorul lor se poate schimba, asta vrem să-i facem să înțeleagă. Este singura șansă de a ieși din cercul vicios al sărăciei. Avem în comună mulți copii care au plecat din familii foarte dragi și sunt la facultăți, la capitală, au reușit în viață și suntem mândri de lucrul acesta. Încercăm să introducem schimbarea noi prin munca noastră. A fost foarte dificil la început pentru că oamenii sunt învățați cu ajutoare sociale, din punct de vedere financiar. Și la început zicea, iarăși veniți, dar nu veniți și voi cu sacoșe, cu nu ne construiți case, nu putem și... Dar până la urmă am înțeles importanța informației pe care o primesc. Alte și ori... nostru de lucru este prevenirea. În primul rând, noi prevenim. Mergem pe a preveni, da. Pentru că este mult mai ieftin să previi o situație decât să încerci să o tratezi mai târziu. Vreau să spun că acum oamenii ne cunosc și se bucură când mergem la ei. La început nu știau ce e cu noi, întotdeauna erau suspicioși că de ce venim. Ei știm că au o problemă, că sunt mai săraci, le era teamă chiar să vorbească cu noi. Apoi au început să se deschidă, să-și spună problemele, să înțeleagă care este rolul nostru și colaborează. Acum ne caută, când au o problemă ne caută și ne cer sprijinul. Și au încredere. Au căpătat foarte multă încredere în noi, ceea ce este bine. Și copiii ne primesc întotdeauna zâmbind. Este minunat, aș zice. Mai ales că munca noastră este, într-adevăr, să mergem pe teren. Ne-am mutat foarte mult din birou, ne-am mutat munca pe teren. Și noi, fiind în familia lor, în gospodăria lor, cunoaștem mult mai bine nevoile din casă, de acolo, nu din birou sau nu știu. Munca noastră este cam 80% cel puțin pe teren să fim. Pe partea educațională aș putea spune și câteva cuvinte. Odată a ajuns proiectul la noi în comună, a ajuns și mediatorul școlar în școală. Rolul meu ca mediator școlar este destul de important, deoarece fac legătura între familie, școală și comunitate. Mi-am început activitatea prin efectuarea recensământului cu programul Aurora, care ne-a ajutat și ne ajută extraordinar de mult. Am identificat în teren foarte multe familii cu vulnerabilități. Împreună, atunci când am identificat o situație, am luat legătura cu asistentul medical, asistentul social, am adus la cunoștința conducerii școlii, dacă a fost caz neșcolarizat, am avut un caz identificat, și chiar cu coordonatorii județeni. Contribuția mea ca și mediator este plăcută, este dificilă, dar plină de satisfacții. Mă bucur foarte mult că fac parte, că sunt parte din proiect și că pot să aduc zâmbetul pe chipul copiilor și chiar să contribui, să pot contribui la schimbarea destinului unor copii care nu au nicio vină că s-au născut în aceste familii defavorizate. Și această contribuție a mea nu este numai să le ofer un serviciu acestor copii, ci chiar să-i ajut să-și găsească un drum în viață, un drum mai bun, mai lin, pentru o viață mai bună.
better life for themselves. Dau și exemple, dar atunci când ne vom întâlni la școală, o să vă spun și chiar exemple de ceea ce am întâlnit în teren și cum am colaborat și colaborăm în continuare cu echipa. Și pentru că suntem încă la primărie, să nu uit cumva de emoții, să zic, pentru că emoțiile spun cuvântul, întotdeauna înainte cuvântul meu. Vreau să zic că efectuarea ce să mă întoam, am identificat vulnerabilitățile comune și am putut cu platforma Aurora să facem un profil al comunei. Și astfel a fost foarte justificat implementarea unui proiect care a obținut finanțare prin mecanism program. În anul 2016 am implementat acest proiect, avem câteva fotografii pe acolo, doar câteva de la activități. A fost greu să scriem proiectul. Noi nu am mai făcut așa ceva niciodată și pe plan social nu s-au implementat proiecte, este dificil. Suntem la început, sperăm. Anul acesta nu s-a mai scris un proiect și ne-a venit mult mai ușor. Știam procedura. Deși coordonatorii județeni ne-au ajutat foarte mult. Totdeauna, n-am fi putut fără sprijin. Numai că telefoane. La activități au participat și preoții noștri, și colegii noștri, și poliția. Deci am colaborat întotdeauna. Și școala. Deci asta este cel mai bun lucru. Faptul că lucrăm, noi mergem pe teren, că lucrăm foarte mult cu școala. Deci am ajuns la un punct în care când se izvește o problemuță, ne sună domnii directori, ne anunță. Mergem pe teren, vorbim, discutăm ce se întâmplă, ce putem face fiecare pe bucățica lui. Și acest mod integrat de a acționa este eficace. Pentru că până acum se lucra doar din punct de vedere social, era separat totul și nu mai avea același efect. Noi am făcut legătura dintre toți actorii locali, pe plan local ai comunității și am reușit astfel să ajungem la un punct comun pentru binele. Identificăm familii, de exemplu, care nu-și cunosc drepturile din punct de vedere al asistenței sociale și atunci îi informăm, le spunem exact care este procedura astfel încât să aibă acces la aceste drepturi. Din punct de vedere medical, copiii care nu sunt vaccinați sau care refuză. Sunt scriși la medicul de familie, care nu merg la controle, nu-și cunosc drepturile de a accesa serviciile medicale primare, de specialitate, de prevenire. Dacă noi nu ne-am fi deplasat în gospodăriile acestea, nu am fi știut poate niciodată, decât atunci când se întâmpla ceva. Deci prevenim prin asta. Ceea ce e mult mai ieftin. Numele meu este Carmen și sunt consilier școlar, dar la 8 școli, în 2 comune. Aceasta este o problemă foarte gravă, pentru că am 1200 de copii. Eu aș fi de părere că fiecare școală ar avea nevoie de un consilier școlar, pentru că sunt foarte multe probleme, mai ales în mediul rural. La Școala Frumoasă sunt de etnie romă, sunt, cum le spunem noi, ciangăi, deci catolici care vorbesc limba maghiară. Și probleme sunt în general, la țară este un alt mod de a gândi și al părinților. Au loc și agresiuni verbale și violență în familie chiar. Foarte mulți copii pe care i-am consiliat la școli se deschid, deci vorbesc cu mine, ceea ce nu le spun părinților, reușesc să vorbească cu mine și găsim soluții. Mulți părinți nu știu că acești copii au nevoie să aibă stimă de sine. Deci nu ești în stare, nu poți să faci, nu ai făcut, dar nu au timp să stea de vorbă cu ei, să măcar o oră pe zi să le acorde, să vadă ce ai făcut azi. La noi nu. De ce ai luat nota aia? Dar părinții ce au făcut pentru așa ceva? Întâi eu aș zice că ar fi nevoie și de o consiliere mai bună a părinților. Schimbarea mentalităților. Vin cu altfel, deci în general, cum era mai de mult, femeia trebuie să calce, să facă mâncare, tot bărbatul, nimic. M-am bucurat când le-am dat teste la clasa a treia, la școala Schit, la școala Balcani, la Frumoasa și am observat că mulți din băieței spun spălăm vase, dăm mătura, deci într-un fel reușim să schimbăm mentalitățile, deci nu femeia undeva jos și bărbatul undeva sus, da? Este egalitate. Eu ca și consilier întâmpin foarte multe greutăți deoarece distanța între școli este foarte mare. De asta profit că e doamna aici, poate.
Adică măcar pe comună să fie consilierist. Știm că financiar este greu să se asigure salariile, dar este așa plăcere. Deci eu sunt și profesor în învățământ preșcolar, predau la grădiniță și faptul că lucrez cu acești copii mici m-a făcut să mă apropii mult mai bine de cei mari. Deci am tratat altfel ca de la suflet la suflet și v-am spus, nu știu părinții câte știu eu și au tot felul de probleme pe care nimeni nu ascultă practic. Nimeni nu are timp să-i asculte, să discute. Nu chiar nimeni, că de multe ori și la doamna directoare se mai ajunge și dânsa e la curent cu, mai ales fetele de clasa 8-a, 7-a, da. Deci este greu și așa cred că ar trebui consilier, nu pe fiecare școală măcar, dar măcar pe comună. Sunt mulți, 1200 de copii, dar un singur om. Și v-am zis, este distanță foarte mare, păcat că nu avem timp, sunt peste niște dealuri. Da. Deci este greu. Dar este o muncă într-adevăr cu satisfacții când vezi că reușești să faci și acei copii să zâmbească și să vadă că se poate și altfel și le dai încredere în forțele proprii. Cam atât. Să nu mă lau. Mulțumim mult, mult de tot și mulțumim de sinceritate și de cum ne-ați povestit și cum reușiți să porniți lucrurile, pentru că n-a fost într-adevăr foarte, foarte ușor. Și mă bucur că dați imaginea reală a ceea ce se întâmplă, pentru că asta de fapt vrem să auzim, experiența reală a lucrurilor. În spatele unui succes, oricât de mare ar fi el, cred că se ascunde destul de multă muncă și destul de multe provocări. O să rog pe Așan să spună câteva cuvinte. Trebuie să o rog de la început, dar m-am emoționat și așa, am încurcat lucrurile. So first of all, just to say thank you very much for the warm welcome and for all of you being here today. It's a real honor to join you. Înainte de toate, vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru această primire cât se poate de călduroasă și este o onoare pentru noi să ne aflăm astăzi alături de dumneavoastră. It's my first time in Romania, this visit, and I came to Balkan Commune because I heard so much about the good results that you had here with a strong leadership and an integrated approach to supporting children. Este pentru prima dată când mă aflu în România și mă bucur să mă aflu la școala din Balcan pentru că am înțeles că aveți în Comuna Balcan, pentru că am înțeles că ați avut rezultate extraordinare datorită unui leadership foarte puternic și unei coordonări extraordinare. And I can see from the number of people that are here, it's not just about the support UNICEF has provided, it's about the commitment of all of you to improve the lives of children and families in the commune. Și mă bucur să vă văd de număr atât de mare aici, pentru că îmi dau seama că nu este vorba doar de susținerea UNICEF în acest proiect, ci de implicarea tuturor părților interesate. And I think one of the things we've also learned is the strength of the community is not just what the most successful people are able to do, but how do we build success of those in the most difficult. Și consider că o comunitate puternică este aceea în care nu doar persoanele care ar avea oricum succes reușesc, ci felul în care reușim să îi aducem pe o linie de succes și pe cei mai puțin avantajați. So, thank you for the opportunity to visit. I'm looking forward to it. And for me, this is what I have read has shown your commitment to give every child a fair chance in life. Vă mulțumesc foarte mult pentru această primire și din ceea ce am ascultat și din ce am citit, am văzut că acest proiect se bazează pe implicarea dumneavoastră și pe dorința de a le oferi copiilor oportunități în viață. And I know Sandy, who has helped accompany this program, has a lot more ideas and things she might want to say, so I'll give her the floor. Și știu că Sandy, care a susținut foarte mult acest proiect, ar avea câteva idei de împărtășit. But thank you again for the opportunity. Vă mulțumesc încă o dată pentru această șansă. Și mai mulțumim. So maybe let me also thank everybody for being here today and more importantly for all your support and commitment and hard work in the past 2 years. Înainte de toate, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru prezență și pentru toată susținerea și implicarea și eforturile extraordinare pe care le-ați făcut în ultimii 2 ani. What you're doing is very important to the children of Balkan, but it's also very important for the Bacău County and for the whole country of Romania.
Ceea ce faceți dumneavoastră este extrem de important pentru copiii din Bacău, dar și pentru pentru această comunitate, dar și pentru Bacău și pentru toată societatea noastră. Because you are very much aware that what you're doing is you're demonstrating that it is possible to help vulnerable children with dedicated people, with a community and a coordinated approach, and actually with only a little more money, a little more investment. Pentru că dumneavoastră sunteți foarte conștienți și demonstrați că ajutându-i pe acești copii, reușiți să vă dedicați și faceți acest lucru printr-o abordare coordonată și cu investiții. And listening to you, I'm so impressed because you are our hopes for the future. We are working very closely with the State Secretary Gabriela Coman and the government in Bucharest to make this everywhere in Romania. And you will be the first one in Romania to do it, and you will be a model for the rest of the country. Ascultându-vă prezentările, pot să spun că sunt extrem de impresionată, pentru că dumneavoastră reprezentați viitorul nostru. Și trebuie să vă spun că aici împreună cu doamna Gabriela Coman, care este secretar de stat, avem discuții și împreună cu Guvernul României vom prezenta rezultatele acestea la București și intenționăm să replicăm acest model. Deci dumneavoastră sunteți un model pentru întreaga țară. And when we try to make it a national model, we will try to solve some of the problems that you raised, some of the human resources and the investment. So that's why your experience is so precious and important. Când vom încerca să facem acest proiect la nivel național, ne vom referi la problemele pe care le-am soluționat în proiectul dumneavoastră și mai ales cele referitoare la resursele umane și la investiții. So, mulțumim și succes! And we look forward to the continuation of our discussion now, and maybe Mrs. Coman would like to say. So mulțumim foarte mult și vom continua discuțiile și voi da cuvântul doamnei Coman. Pe lângă mulțumiri și primirea deosebită, domnule primar și dragi colege, pentru că, așa cum a spus Andy, probabil că vom deveni colegi dacă vom reuși ceea ce ne-am propus încă de acum 2 ani, și anume să multiplicăm proiectul pe care dumneavoastră îl desfășurați aici. Atunci veți deveni cu atât mai implicați și cu atât mai importanți pentru noi, pentru că ceea ce auzim aici va trebui să vedem în profunzime atunci când vom aplica această abordare la nivel național. Eu cunosc județul Bacău de multă vreme, cred că e un loc plin de șanse. Aveți șansa să aveți un președinte de Consiliu extrem de motivat și care știe bine domeniul protecției copilului. Aveți șansa să aveți un primar extrem de motivat și cu o viziune în ceea ce privește problematica socială. Comunitatea are șansa să vă aibă pe voi. Voi aveți șansa să aveți beneficiari pentru care să lucrați, așa că este o zonă binecuvântată. Înțeleg că este și implicarea serviciilor de consultanță SCC-ului specială, deși sunt tăcuți, pe mulți dintre membrii SCC-ului cunosc și le știu activitatea. Și e foarte greu de descris în cuvinte ceea ce dumneavoastră face zi de zi. Eu înțeleg, pentru că lucrez în domeniul de 25 de ani, dar într-adevăr este dificil de surprins și de arătat ce ați făcut, de unde ați pornit, unde ați ajuns, ce viziune aveți pe mai departe, cum intenționați să vă implicați. Dar, repet, deși timpul a fost extrem de scurt, cred că ați surprins extrem de bine ceea ce era de demonstrat. Abordare integrată, motivație și pricepere din partea fiecăruia dintre dumneavoastră, sprijin din partea celor care vă sprijină și mai ales înțelegerea de către beneficiari a importanței muncii noastre. Eu mulțumesc încă o dată și dacă avem șansa să finalizăm ceea ce ne dorim, și anume obținerea de fonduri europene sau de fonduri norvegiene, astfel încât proiectul să demoreze deocamdată până să ajungem la nivel național în cel puțin alte 5 județe, fiți siguri că vom reveni cu mânecile suflecate, fără discuții, știu și eu, ca de la gaz de la Musafir, ci discuții ca de la colegi, ca să vedem în profunzime cum lucrați, ce vreți să ne învățați
din ceea ce ați făcut. Mulțumesc mult. În concluzie, acest proiect chiar a fost benefic pentru comunitatea noastră și ne-am bucurat dacă s-ar putea continua sau prelungi începând în 2018. După, noi vom continua. A fost un pas bun pentru noi, învățare, o lecție bună. Vom continua pe plan local acest proiect fără nicio problemă. Dacă sunt întrebări sau parte, mai aveți ceva? Am omis să spun ceva, pentru că odată cu proiectul nostru am înființat un centru comunitar anul trecut. Este micuț deocamdată. Domnul primar ne-a promis că ne va da o sală mai mare. Da. Ne-am promis, dar acum trebuie. Acum că l-ați prins la... Ne-a promis că va face tot posibilul și sunt convinsă, pentru că aș vrea să spun ceva, niciodată noi nu suntem obișnuiți să ne lăudăm, întotdeauna discutăm problemele și așa ne-am învățat, dar aș vrea să spun că domnul primar este foarte deschis întotdeauna și ascultă întotdeauna omul, deci niciodată nu am auzit să critique pe cineva, întotdeauna merge pe ce putem face și domnul vice. Da. Când e vorba de domnul primar și domnul vice, noi facem o echipă. Da, când... să înțelege, da. Întotdeauna privește lucrurile din punct ce putem face să ajutăm. Și întotdeauna am spus că omul vede lucrurile după sufletul său. Un om frumos va vedea întotdeauna frumusețea care există întotdeauna în celălalt. Și aș vrea să mai spun că în comuna noastră avem probleme. De exemplu, la noi este iarna aproape jumătate de an. Este dificil. Vara avem inundații. În schimb, avem oameni de așa fel în comună încât anul trecut am avut niște inundații foarte urâte. Vreau să zic că toți, eu stau pe o ulicioară. Toți vecinii au ieșit și întâi au ajutat copiii cu handicap care știu, vecinii și femeile în vârstă. Deci așa sunt românii la noi. Nu știu, și eu iubesc foarte mult oamenii de aici, de asta nici nu aș vrea niciodată să plec. Pentru că îi cunosc, eu am crescut aici și vă mai spun ceva, de multe ori le mai spun și beneficiarilor. Eu știu că părinții care sunt poate violenți, verbal, sau le interzic lucruri pentru că ei, eu știu de la mine, eu așa am crescut. Ne-a interzis lucruri pentru că așa știa că mă protejează, pentru că nu au avut acces la o consiliere parentală, care Școala Balcani acum oferă părinților. Și este foarte important. Părinții mei au fost foarte buni, dar nu au știut efectiv cum să procedeze, cum să mă protejeze. Cum? Și noi încercăm cu echipa, cu toți, asta să aducem în comunitate. Și am întâlnit părinți care zic, eu am fost la cursul de educație parentală și acum știu cum să procedez cu copilul meu, ceea ce este extraordinar de important. Să știi că eu înțeleg extraordinar de bine ceea ce zici tu, lucrând de 25 de ani în domeniul ăsta, acum, când am un copil mare care e adult, îmi dau seama ce mult ar fi contat că atunci când copilul meu era mic, să fi avut și eu o echipă ca a voastră pe care o să o întreb. Fiecare dintre noi vrem să fim buni părinți și asta o meserie. Când vin specialiști și te ajută, cu siguranță eficiența e alta. Înțeleg foarte bine ce zici și ai mare de tot. Să zic, tatăl meu este cadru didactic, dar probabil și la mine, mama, era cadru didactic, dar ai nevoie de specialiști care să te ajute. Eu așa știam că m-a încurajat, să zic, totdeauna și am surprins, eram copil și țin minte și în ziua de azi că a zis că așa mă motivează, așa își motivează el copiii. Zicea totdeauna că ceilalți sunt mai buni ca mine în clasă. Dar eu am avut o stimă de sine foarte scăzută întotdeauna. Mie și la ora actuală mi este foarte greu să... Că eu am crezut totdeauna că eu sunt mai slabă ca toți ceilalți. El credea că așa mă încurajează să fiu mai bună, dar nu. Deci, și sunt metode greșite. Și astăzi avem o șansă. Avem o șansă pentru copiii de astăzi. Dacă putem face ceva, este pentru copii. Pentru copii. Chiar vreau să vă rog să interveniți și să ne spuneți cum lucrați împreună aici la nivel comunitar. O să rog și pe colega care ajută de la nivelul județean, pe coordonatorii noștri la nivelul județean, care au fost menționați acum ca fiind puncte de sprijin și așa să intervină, dacă vor să spună ceva. Numele meu este Malai Mare Mihaiță, sunt șef postului de poliție Balcan. De când fac parte din Consiliul Consultativ, lucrurile merg mai bine sau, ce știu, merg spre bine. Avem experiențe frumoase împreună, desfășurăm activități în școli, încercăm să prevenim violența sau, cum se spune acum, fenomenul bullying în școli și chiar reușim. Încerc cât pot să dau puterea exemplului, să încurajez băieții, chiar și fetițele, să urmeze o carieră în poliție, în armată sau, ce știu eu, o carieră de succes. Cum putem, încercăm să ajutăm. Pentru asta suntem plătiți, asta a fost alegerea noastră în viață,
să ne dedicăm comunității. Da, poate, poate ar fi important dacă ați putea să ne spuneți cam ce se întâmplă în SCC, pentru că în acest Consiliu Consultativ Comunitar, pentru că nu cred că Afșan a auzit experiența asta. Da. Avem pe colega noastră, da. Cervica, ea este, mai, ea este de la înființare, deci structura comunitară consultativă a fost înființată înainte să venim noi. Noi doar am contribuit de mult prin lege, da. Da, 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 da. Și am cerut ajutorul. Da, țin două vorbe cerul. În cadrul Serviciului Public de Asistență Socială din anul 2004. Consiliul Comunitar Consultativ. Mă rog, au fost propuși membrii din mai mulți actori locali. Consiliul Comunitar Consultativ se adună atunci când avem o situație dificilă, de regulă este vorba despre copii întotdeauna. Cazurile sunt identificate și aș fi vrut puțin să vă spun că înainte de apariția acestei echipe și a implementării programului proiectului de colaborare cu UNICEF-ul, aș vrea să spun că și să nu minimalizez ceea ce fac colegele noastre, dar identificarea pe teren o făceam și noi, a multor și foarte multor probleme din comunitate, însă, făcând atâta lucru de funcționar public, să spunem, noi lucrăm pe mult mai multe direcții și atunci munca de teren era mult mai greu de realizat. Așa. Cazurile apărute atunci când s-a făcut această recenzie a colegilor noastre, cea mai mare parte erau deja în atenția noastră, însă noi, fiind că, să spunem, sistemul național se baza foarte mult pe acordarea de prestații sociale, noi lucram foarte mult în birouri și la acea documentație, și munca pe teren, cum spuneam, era mult mai greu de realizat. Atunci când au venit colegele noastre, am încercat să facem într-adevăr o echipă și atunci am identificat, dar am și încercat să rezolvăm problemele în această echipă, fiecare pe bucățica lui, cum spuneam. Așa. Foarte multe probleme le-am rezolvat cu Consiliul Comunitar Consultativ. Am încercat, de fapt, să găsim soluții din prisma fiecărui membru în acea structură. Așa, foarte mult ne-a ajutat școala, foarte, foarte mult ne-a ajutat școala, cum spuneam și domnii, și poliția locală și biserica. Și... Bun. Cer scuze, este pentru prima oară. Și orice are un început, deși zic eu că sunt destul de bătrână și destul de de destul timp aici. Se vede, da, păi întotdeauna exprim prima dată prin... Se vede. Se vede. De fapt, asta voia să scoate în evidență. Da. Îmi cer scuze. Este... oricum, faptul că această echipă a venit în comuna noastră, eu am privit-o sincer ca pe un lucru foarte, foarte, foarte bun și am simțit chiar la câteva luni, zic eu, ca să nu zic și mai devreme, prezența lor în comunitate și implicarea lor. Sincer vorbind. Mulțumesc frumos! Foarte mici, dar se văd, să știți, vizibil.
Da, eu am, eu personal, deci chiar am simțit lucrul acesta. Mulțumesc mult! Și dacă mi se permite și mie cuvântul, aș face câteva mici remarci, în sensul că problemele acestea pe care dumneavoastră le-ați identificat în societatea noastră, din păcate, sunt probleme noi. Biserica Ortodoxă, până în momentul apariției bombardamentului din exterior, mă refer la mass media, internet, cu tot ce a venit nociv, Biserica Ortodoxă îngrijea pe cât putea cu foarte mare grijă și foarte mare înțelepciune de viitorul ei și anume copilul. Dar rolul preotului este unul destul de limitat în viața copilului, în sensul că noi nu putem să intrăm acolo unde poate să intre, de ce nu, asistentul social sau această frumoasă și puternică echipă pe care dumneavoastră ați adus-o și vă mulțumim în comunitatea noastră. Problemele acestea sunt foarte grave și periculoase și ne afectează pe fiecare dintre noi, atât școală, prin abandon, prin ceea ce se întâmplă la ora aceasta în școala românească. Afectează poliția prin problemele care se întâmplă și poliția are și dânsa o oarecare opreliște în a interveni, pentru că vorbim de minori, foarte mulți minori, în cazul și nu se poate face de foarte multe ori mare lucru, părinții sunt dezinteresați. Și atunci biserica este și dânsa limitată, pentru că preotul nu poate să intre în viața copilului fără acceptul părintelui și preotul lucrează cu copilul în momentul când îi pășește în curtea bisericii. Prin această echipă bine pregătită, pentru că dânșii sunt înarmați, de ce nu, ca și noi, cu metode noi de a aborda problemele sociale, am intrat și noi preoții pe terenul copiilor. Am fost invitați, am observat că ne ascultă cu mai mult interes decât la o slujbă sau la o predică pe care trebuie să o raportăm la marea masă care o avem în biserică. Și acest lucru ne-a ușurat activitatea și țin să vă mulțumesc în numele parohiei mele, pentru că avem 95 de minori, în, cel puțin în parohia noastră, în parohia mea, în satul pe care eu îl păstoresc. Și colaborarea cu doamna Vica și cu această frumoasă echipă mi-a adus, de ce nu, multe servicii constructive, în sensul că tinerii au început să vadă oportunitățile pe care le au. Biserica le recomandă copiilor să se apropie de Hristos. Dar această apropiere trebuie să fie cumva și motivată. Trebuie să fie și demonstrată de, să spun așa, beneficiile pe care le-ar avea. Noi împărtășim o morală creștină pe care și școala, sunt convins, și UNICEF-ul o mărturisește, o propovăduiește. Însuși persoanele noastre, ca preoți, dăm exemplu că se poate, printr-o mentalitate sănătoasă, să te dezvolți. Provenim și noi din familii modeste, dar printr-o muncă asiduă, printr-o mentalitate sănătoasă și o educație morală, am ajuns să ne bucurăm de unirea cu Hristos și să ne bucurăm de privilegiul de a fi păstor nu numai al celor mari și al copiilor. Vreau să vă felicit pentru ceea ce ați făcut și ceea ce faceți și vă rugăm să nu vă opriți aici, pentru că dumneavoastră puteți reprezenta răspunsul la foarte multe întrebări pe care, de ce nu, comunitatea nu le găsea până acum. Vă mulțumesc și Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și eu dacă nu vă rețin atenția prea mult, vreau doar să arăt faptul că ne bucurăm să fiți astăzi oaspeții comunității noastre și chiar dacă școala pe care o reprezint, școala frumoasă, nu face
parte oficială, direct din grupul țintă al acestui proiect, consider că implementarea acestui proiect la nivelul comunității reprezintă într-adevăr o oportunitate, întrucât vine să completeze politicile asistenței sociale prin serviciile oferite prin acest proiect. Și aș vrea să spun că chiar dacă nu facem parte din grupul țintă, noi am beneficiat de serviciile acestui proiect și am colaborat cu succes, proiect implementat la nivelul comunității din care fac parte. Și consider că este binevenită și datorită faptului că ar trebui și să pornim de la premisa că resursa umană reprezintă centrul activității noastre și este mult mai importantă decât infrastructura fizică, deoarece toate aceste activități, activități complete care implică toți factorii sociali, educație, medic, sănătate, asistență socială, vor duce la incluziunea școlară și, de ce nu, în viitor, la incluziunea în societate, pentru că noi asta trebuie să urmărim, pregătirea copilului mai ales pentru societate și pentru viața. Voi trece de la aceste observații teoretice la practică și voi arăta că cele două familii vulnerabile identificate pe care le veți vizita astăzi fac parte din localitatea frumoasă, iar elevii pe care îi veți vedea sunt elevii școlii noastre. Aș vrea să arăt că acești elevi au fost monitorizați și identificate, li s-au identificat nevoile încă de a fi implementat proiectul la nivelul comunei. Situația de fapt a acestor copii și a acestor familii, familiile din care fac parte, au fost făcute cunoscute Consiliului Consultativ, cu care colaborăm foarte bine. Elevii SAFTA au fost monitorizați chiar de Consiliul Consultativ aproape zi de zi. Pot spune că toate activitățile au concurat la îndreptarea unor situații sau unor norme de comportament deviante ale copiilor și s-a reușit chiar o schimbare a mentalității familiei, pentru că dacă la început priveau cumva așa cu reținere astfel de activități, ușor, ușor au căpătat o stare de normalitate, să spunem. Vă mulțumim încă o dată că ne-ați ajutat, ne arătați și ne sprijiniți în toate activitățile pe care le desfășurăm. Nu uităm niciodată menirea școlii, menirea a tuturor factorilor care ajută la educația, la dezvoltarea, la satisfacerea nevoilor și vă dorim succes în tot ceea ce faceți. Felicit colegii care au desfășurat activități și care ne-au implicat și noi, deci avem copii care participă și pe timpul vacanței la astfel de activități. Poate în viitor vom reuși și noi să fim participanți direct, să desfășurăm activități directe UNICEF în școala noastră. Zi frumoasă vă doresc, va fi una plină cu siguranță și vă așteptăm cu drag oricând printre noi. Mulțumim. Mulțumesc. Că ne apropiem de sfârșitul. Domn director, o să aveți timp la școală, vă promit. Da. Vreau să nu te... O să vorbesc la școală, da. Absolut, vreau să nu te din programul de la școală. Da. Suntem puțin contra cronometru și vrem să trecem către punctul următor al vizitei noastre, să ajungem la școală. Mulțumim mult de tot pentru primirea de aici. Dacă mai sunt intervenții presante și întrebări presante, da? Ok. Bine, atunci ne îndreptăm către școală. Mulțumim mult. Mulțumim mult.
părinții la școală sau la familie.